Meteora românească, așa cum mai este numită mănăstirea Cetățuia Negru Vodă din comuna Cetățeni, este un produs turistic, cultural, religios unic în zonă, fiind inclus într-un program de promovare turistică. De la însemnătatea descoperirilor arheologice, de la vechimea civilizației în această zonă, ne-am gândit că este păcat să nu promovăm din punct de vedere turistic această zonă. Pentru că este arhicunoscut că turismul în această zonă de pe Valea Dâmboviței este slab reprezentat. Este foarte slab și ne-am întrebat de ce. De ce? Pentru că ne întâlnim cu anumite mentalități ale oamenilor și atunci noi o să căutăm prin acest proiect să promovăm turismul în zonă, de care va beneficia Mănăstirea Negru Vodă, vor beneficia comunitățile locale din Cetățeni și din Stoienești, deci din zonă. Ne-am adunat în realizarea unui scop comun care nu are prea multă umbră de egoism, adică se încearcă promovarea unui loc, păstrarea unor valori care de-a lungul a 9 secole, a mii de ani, a milenii, iată că au fost șlefuite de locurile acestea de istorie. Și ar fi păcat ca ceea ce, așa cum am spus, a fost șlefuit de mii de ani, să se piardă poate în decursul unei generații. În fiecare an, mii de turiști vizitează Sfântul Lăcaș, chiar dacă accesul în zonă este unul destul de dificil.